Lipsa de acasă, izolarea pe mare, toate astea sunt probleme permanente ale navigatorului român și în general al navigatorilor, da, de pe mările și oceanele lumii. Ori aceste lucruri nu se vindecă niciodată. Astăzi probabil că câțiva dintre ei și sărbătoresc la navă cu o masă festivă, să spunem, acolo unde comanda este românească, de exemplu, dar mare parte din ei pe mare nu sărbătoresc. Ei își văd de treabă, doar că în contractele lor, probabil, dacă sunt contractele noastre, în contractele lor ei iau această zi națională și este plătită. Adică pe undeva iau ceva bănuți mai mulți de pe ziua asta și cred eu că e ceva. Adică, până la urmă, lucrurile mari se fac cu mici amănunte, da? Nu trebuie să faci ceva extraordinar. Este greu să mai fii marinar în ziua de azi sau e încă meseria aia pe care și-o doresc oamenii? Da, discutam cu foarte multă lume. Este foarte greu să fii marinar. Este o meserie foarte costisitoare care vine pe aportul familiei și personal al celui care devine marinar. Deci toată această cheltuială se bazează strict pe veniturile proprii, da, din familie și ale lui personal. Ajunge într-un loc unde viața nu este ușoară, sunt foarte multe greutăți, sunt din ce în ce mai puține locuri de muncă pe navă, sunt din ce în ce mai multe atribuțiuni date oamenilor de la navă, sunt din ce în ce mai complexe navele și tehnologia de la navă, schimburile comerciale sunt din ce în ce mai grele, să spun așa, sunt porturi specifice, timpi de staționare foarte reduși, e o viață tumultoasă. Mai avem și, pe urmă, toate lucrurile care le întâlnesc navigatorii cu marea, cu stihiile naturii, nu? Toate astea duc la o meserie foarte grea, de aceea este ea și plătită destul de bine. Dar își doresc oamenii să mai devină oamenii mare. Își doresc să meargă pe mare, pentru că ai totuși o satisfacție în urma tuturor acestor greutăți, ai o satisfacție a realizării vieții personale, ai o satisfacție că ai reușit să, până la urmă, să conduci un corp de oțel de 300 de metri câteodată, de 350 de metri cu dimensiuni, deci, impresionante și să fii acolo în top, să fii cel care dă comanda unei astfel de nave și să fii și român pe deasupra este ceva extraordinar. Un mesaj pentru marinari de ziua lor? Cred că mesajul este să continue să se pregătească, să continue să creadă în meseria de navigator, să continue să încerce să-și facă viața cât mai ușoară și să nu și-o complice singuri. Și să aibă mult spor la toate și vând bun din pupa la toți. Mulțumim.